Bine, am primit asta de la un urmăritor. Am înțeles că efectiv laptopul ăsta nu a fost folosit. A stat pe masă câteva luni și după aceea, când a pornit, nu i-a mai mers tastatura și trackpad-ul. Apoi urmăritorul nostru a încercat să-l desfacă, fiindcă e pasionat de techie. Și după ce l-a desfăcut, ceva a făcut că n-a mai mers deloc. Rămâne acum de văzut să vedem oare cum funcționează cutia asta. Cine poate să-mi explice și mie. Dumnezeule sfinte. Asta da. Să vedem. Este tot un MacBook Pro. Din ăla cum nu ne place, cu Intel, cred că. Bun, și scrie pe el, stai să punem aici sub ecran, să-i punem un plaid să nu se zgârie. Și scrie pe el A1707. A1707. Bun, hai să vedem cum se manifestă întâi, înainte să-l desfacem. Încercăm un cablu USB. Bun, și vedeți aici sus în stânga USB-ul. Ia să vedem portul ăsta. 5V, 2 mA, 20, uite că o negociat. Da, n-am niciun fel de consum. Dacă deschid, pare că face ceva. 160 de mA, îmi arată că bateria este muertă. Bun, o să-l... și acum nu mai încarcă. Da, dacă îi dau buton. Da, ajungem iarăși la baterie. Bun, dispare, nu mai încarcă. Așa, hai să vedem, să-l desfacem și să vedem ce poate fi problema cu el. Dacă îmi găsesc vreodată o șurubelniță. Unde sărăcie aici? Era sub nasul meu. Bun, aici are un warranty void R. Bun. Așa. Așa, foarte interesant că se ridică capacul când desfac șuruburile. Nu înțeleg de ce. Ori n-au fost prinse bine clemele, ori eu... Foarte, foarte ciudat. Bun. Dacă a fost desfăcut, ar trebui să iasă mai ușor, da. Bun, și a ieșit afară. Aruncăm și capacul. Bateria asta... mi-a zis că a desfăcut și bateria. Bateria este lată. Dar nu știu ce a încercat dânsul să facă. Așa, și eu fi rupt firul acesta de cablu de date. Eu fi rupt cablu de date. Este destul de interesant. Bun, unde este o șurubelniță de 4?
Așa, deconectăm un pic și bateria. Da, și vreau să-i desfac un pic și partea asta de touch. Să vedem acolo ce se poate întâmpla. O să mă uit un pic și sub baterie să vedem a rezolvat ceva pe la baterie de n-a mai mers după aceea. Evident, problema este dinspre baterie. Prostia asta, ca să-i scoți bateria, trebuie să-i scoți și placa. Ce tare. Bun, hai că ne mutăm la microscop să ne uităm un pic mai atent ce se întâmplă acolo. Bun, și hai să vedem ce se întâmplă cu firul acesta de date de la baterie. Da, e belită mufa asta. Iată că să vedem dacă mai putem băga noi înapoi. Foarte greu de manevrat cu mânuța. Extraordinar. Deci asta așa ar trebui să intre aici, zic eu. Hai să ne uităm un pic cum arată mufa asta. Să rămână. Încerc să-mi dau seama cum Dumnezeu era băgată. Bun, stai să mă uit la alta. Să luăm alta ca exemplu. Bun, prea avem la modelul ăsta, să vedem asta de aici. Ok, bun. Deci așa, într-adevăr, trebuie să intre. Că intră de pensetă. Da, mă. Ei, în sfârșit. Bun, acum este intrată bine. Ok, hai să facem un test. Să-i punem înapoi șurubul de la baterie.
Un pic îl trag așa, voi nu o să vedeți. Niente. Bun, mă interesează întâi să facem să încarce, deci să rezolvăm problema care a generat-o cu bateria, apoi vom investiga și restul ce se întâmplă cu touchpad-ul. Bun, se conectește înapoi touchpad-ul, că unele modele nu le place fără. Așa. Asta este băgată. Claro. Și să ne mutăm înapoi. Să vedem acum ce se întâmplă. Deci valsează bateria. Bun, și legăm un USB. Bun, altă viață. Pornește. Procesorul și grafica deja scalde, tipic pentru Intel. O porcărie. Așa. De pornit a pornit. Avem un nume acolo, îmi pare rău. Touchpad-ul este complet mort. Bun. Îi scot un pic firul, da, și vedem că bateria e aproape 100%. Hai să încercăm să-l stingem așa. Deci eu bănuiesc că touchpad-ul este defect la acest laptop. Așa că din nou desfacem, deconectăm bateria. Vezi că n-a avut, dacă nu a avut microscop, el cu ochiul liber nu poți să vezi conectorul ăla, nu-ți dai seama dacă e conectat ok sau nu. Bun. Hai să ne întoarcem la microscop, să ne uităm un pic la mufa de la touchpad. Bun, și hai să căutăm un board view. Așa, și deschidem un FlexBV de lui Paul Daniels. Îl aducem aici pe ecran. Și hai să deschidem un Computer Home Mircea Downloads. Nu ne ajută deloc asta. Bun, de aici nu putem face treabă bună. Hai să facem așa, XZ, computers, laptop, Apple. Cât am zis că e, că nu mai țin minte. A1707? A1707, da. A1707. Bun, avem mai multe variante, dar acum până să gâmba, da, este 00928. 00928, asta este schematic and board view. Bun, hai să-l deschidem așa. Așa, mergem. Mergem pe Open Board Data, să vedem dacă găsim ceva. Pentru el găsim niște reading-uri. Le downloadăm. Bun, și acum suntem atenți un pic. Aici ne interesează pe noi mufa asta. Așa. Bun, hai să încercăm să facem o chestie, să le vedem toate.
Așa, și îl facem noi mai micuț aici, așa. Bun, și acum vedem tot. Suntem în diode mode. Să facem asta un pic mai mare. Ca să vedem toate citirile. Bun, mă interesează. Acum, teoretic, în 90% din cazuri problema este din touchpad-ul defect. Dar e interesant că a stat și s-a defectat. Bun, punem o asta deoparte să ne încurce. Aici avem masa. Bună, relativ bună. Așa, și o luăm de sus. 0357, 0357, 1, 2, 3, 4 de 0357. Da, nici cum nu fac contact bine aici. Bun, asta cred că sunt toate la un loc, așa-i? Da. Alea sunt ok. Nu ne interesează. Apoi ce avem? 000, astea sunt mese. Bun, și o luăm din partea asta altă. Aici avem o mizerie. 07. 0707. A doua e 07. Da. A treia 07. E ok. După aia nu avem nimica sau avem o masă. Avem ceva aici la 4. 1, 2, 3, 4. Nu știu de ce nu. 08 apoi. Nu, aici e masă. Bun, deci masa este 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 e masa. E ok. Bun. După aia avem 08. Masă 08. E ok. Chiar 06 la mine. După aceea iarăși 08. E ok. 0780. Bun, nu știu cine l-a măsurat asta, tot aiureas. 0690 ar trebui, 810 aici, 420, bun, 420, bun, 430, bun, că e 300 și ceva, oare am sărit unul, 300 și ceva și un 700 ar trebui să fie, acum un 700, bun. Așa, și o luăm jos, 530, bun, apoi 530 și după aia SOL-uri, OL, bun, deci asta ar trebui să fie OL, nu e OL, foarte ciudată cine a făcut chestia asta. Bun, hai să vedem aici că nu ne ajută cu nimica. Asta e PVin trackpad. PVin trackpad. Masă. PP3 V3S4. PVin trackpad. De unde vine asta? Vine de la siguranța asta mare de aici. Așa să fie, așa să fie. Să vedem. Siguranța e muerto? Nu, e bună siguranța. Hai să îl legăm un pic. Ia să vedem noi. Ce pasa aici? Punem așa pe top. Bun. Să punem noi multimetru în diode mode, în voltage. DC volt. Ok. Bun, și hai să vedem, fără să-i conectăm bateria și trackpad-ul. De fapt, trackpad-ul putem conecta. Așa că nu ne interesează tare. Îl legăm. Așa.
fără baterie. Tot îmi negociază. Și sunt curios ce se întâmplă aici la tensiunea de pe trackpad. Avem 12V, da? Deci cei 12V îi avem. Bun. Să vedem aici ce mai aveam. Un 3V3S0. 3V3S0 e peste tot în lumea asta. Dacă reușim cumva să punem așa. Deci un 3V3S0 avem pe toți condensatori rezistențe CS ăsta de aici. Da, dar nu o să avem un S0 pentru că el nu este pornit. Ok, mai avem un S4. Un S4 care 2, 3, încerc să-mi dau seama aici dacă văd ceva, dar nu văd nimica. Bun, aici nu pot să-l accesez. Aici avem un condensator mic, dar oricum acum din nou nu cred că este nimica. Da, n-avem nimic. Hai să încercăm să-l oprim și să încercăm să mai pornim o dată. Oare trebuie să-i dăm buton? Nu, că uite că pornește el singur acum. Deci nu avem nimic. Uite că 3V30 este. Bun, și ăsta m-ar interesa pe mine, dar acum s-a oprit din nou. Hai să încercăm să-l mai pornim o dată. Bun. Și rapiduleț de tot. Să vedem aici. Aici nimic, dar s-a și oprit. Mai pornim o dată. Nu știu ce am apăsat. Bun, acum am apăsat. Nu. 3V3 este. Dar ăsta de aici nu este. Bun. Nu știm când trebuie să apară oricum. Bun, trackpad-ul nici nu reacționează în niciun fel. Citirile nu sunt bune. Deci eu bănesc că ar fi un trackpad mort. Da, și altceva nu avem. Bun. Ce să zic, hai să încercăm să ridicăm un pic bateria asta. Să vedem aici ce observăm. Dacă observăm ceva, nu știu dacă s-a tras de cablul ăsta. Dar problema este că a murit subit. Da? Deci așa el mișcă, nu e lipit. Ce greu e cu bateriile astea aici. Nu știu dacă trebuie să intre mai mult de atât aici. Nici nu vreau să-l forțez.
Da, poate ar trebui să-l desfac. Bun, hai să încercăm să-l desfacem. Nu știu câte din cele 7000 de șuruburi trebuie date jos. Eu am ales de 4. Așa că le voi desface pe toate. Nu știu dacă trebuie, sincer. E posibil să fie numai șuruburile de la cleme. Văd că sunt și altfel, sunt Philips. Dar nu cred că e problema din placă, cred că e mai degrabă problema din trackpad. Scapă toate șuruburile. Ok, 7000 de șuruburi desfăcute. Aparent două sunt mai scurte. N-am fost atent care cum. Ia firar să fie și-au picat toate prostilele. Asta este o problemă. Ok. S-au dus în jos, s-au dus. Ai, ce mizerie. Bun, și hai să încercăm să-i scoatem mufa pe aici. Așa, foarte supărată pare aici că a tras cineva de ea. Nu se vede să fi fost lichidă sau ceva. Hai să ne uităm un pic sub microscop să vedem ce se întâmplă. Bun, întâi vreau să mă uit la flexul ăsta, să vedem ce cu el. Da, pare ok și. Da, nici în partea asta nu pare să aibă nimic deosebit. Hai să ne uităm la trackpad-ul în sine. Per se. Astea sunt niște minunății inginerești, sincer. Și avem niște diode mici de sticlă. Noi un pic mai într-o parte. Da, nu cred că e problemă. Așa.
Nu arată rău deloc. Hai să punem un pic multimetru în diodă. Am dat flexul pe jos. Și hai să vedem dacă avem vreun scurt pe aici. În primul rând pe condensatorii ăștia, nu. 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 Acum, sincer, trec pe de reparate, n-am prea prins eu. Dar mai știi, poate avem noroc de ceva. Asta par tot ok. Bun. Îl lăsăm la urmă. De fapt nu, hai să ne uităm și aici. Acolo e o diodă mică de sticlă. Bun. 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 Niciun scurt. Așa, să dăm aici. E o siguranță, e ok. Asta e ok. Aici nici vorbă de scurt pe linia asta. Nici pe condensatorul ăsta. Nici pe asta. Nici pe asta. Bun, și aici avem o diodă. 0. 0. Nu-i dioda asta. Nu așa-mi pare. Să ai condensator. Dar de ce este 0? 0, foarte ciudat. Pe 2, 2, 5. Bun, hai să urmărim un pic ce se întâmplă. Deci asta clar e masa aici, da? Că așa am o citire, da? Deci e masa, ai condensator. Condensator. Foarte mare căderea. Deci de ce am avea noi aici 0? Bun, deci am făcut rost de un touchpad. Așa, hai să luăm asta. Și acum să încercăm să mutăm cumva spacerele astea. Odată unul vine aici. Să fie un pic complicat cu alea mici, cred că mai bine reverse aici pe masă. Bun, unul n-a vrut să pice. Așa, am rezolvat. Am rezolvat problema. Asta vine aici. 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 Bun, voi nu prea vedeți așa, hai să mai mărim un pic. Așa, și mai aveam una, uite asta, care vine aici așa. Bun, haideți să încercăm acum să-l punem la loc, fără să ne pierdem spacerele. Așa că îl voi ține cumva. Întâi să băgăm cablul cu mufa. Așa.
Bun, asta vine bine aici, ajunge așa. Da, cred că da. Ok, hai să prindem niște șurubele. Asta mai lungi. Sunt 4 scurte. Cele 4 scurte vin aici, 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 aici. În rest vin lungi. Bun, am prins așa. Acum îl putem lăsa jos. Așa. Și aici punem cele scurte. 1. 2. 3. 4. Uite că n-am măsurat. Ia chiar așa de curiozitate, hai să vedem care e căderea. Ce diode mode reading avem aici la dioda aceea. Ia să vedem, la este la masă și aici. Da, e tot așa mică. Bun. Înseamnă că așa e modelul. Foarte interesant. Da, nu-i bai. Avem de pus 5 miliarde de șuruburi. Bun. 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 Perfect. Bun. Acum tragem cablul ăsta. Încercăm să venim. Încercăm pe naiba că ar trebui să lipim cumva bateria asta care o nenorocit-o. Că nu vreau să mai desfac o dată. Să vedem ce găsim. Ce găsim pe aici la îndemână să punem. Așa, folosim tot niște bandă din asta dublu adezivă când avem ceva ce. Poate ceva o să țină din ea.
Nu știu cât o să facă contact, fiindcă a fost desfăcute tare rău și așa cu ridurile astea, banda nu va atinge bine și banda asta e destul de subțire. Acum pot pune una groasă, dacă pun una groasă o să fie, o să mai închidă capacul după aia. Bun, aici nici n-are rost să pun, că nu o să atingă nimica. Nici asta nu cred că o să facă ceva contact. Hai să vedem acum dacă putem să desfacem. 1, 2, așa, 3, 4, așa, bun. Așa n-am răbdare de chestiile astea. Chiar enervant. Bun, hai să vedem. Ioi, hai să vedem acum, momentul adevărului. Eu le-am pus toate înapoi, sper că asta a fost de vină, că dacă nu și mor. Mai ales că am lipit astea. Bun, hai să-i punem și chestiuța asta. Îmi trebuie torxul de 3. Da, nu trebuia să-i conectez o baterie, că e posibil să scape un șurubel de asta și să faci un scurt, ceea ce e chiar nasol. Bun. Și ar mai fi prostia asta de pus aici, așa. Așa, bun, hai să vedem ce sărăcie am făcut. Măcar avem două. Bun, și avem răspuns haptic la touchpad. Înainte nu aveam, era mort.
De urât se face cauciucul ăsta de pe margine la modelele astea când se învechesc, foarte nașpa. Ia uite, și avem mouse, domnule. Și avem tastatură. Excelent, bun. Deci asta a fost toată problema lui. Hai să vedem bateria. Bateria e perfectă, stă pe baterie. Putem să-i... Nu trebuia să-i dau shutdown, dar e ok. E bine și că am dat shutdown. Da. Cam asta a fost. Mersi că m-ați urmărit. Dacă v-a plăcut, dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o și ne vedem data viitoare. Salutare!